Salutare! Haideți să facem primele jocuri. Primul rând, ce este o hartă? Asta e harta noastră de aici și vedem că este cu pătrățele. Asta este un pătrățel. Bun. Fiecare pătrățel e ca o căsuță, da? Asta de aici a noastră. Și personajul nostru, cel de aici, stă într-o căsuță. Ce înseamnă un pas? Când facem un pas, personajul se mută doar într-o căsuță vecină. Nu poate să sară peste căsuțe. Deci numai una singură merge. Și avem în partea dreaptă săgețile noastre, adică direcțiile pentru care personajul nostru poate să meargă în aceste pătrățele. Direcțiile sunt sus, jos, stânga, dreapta. Când o să facem cu calculatorul, calculatorul va face exact ce alegem, adică din cele 4. De aceea trebuie să alegem clar și în ordine. Și ce mai trebuie să facem noi? Întrebări magice, ca să spun așa. Unde este personajul? În ce căsuță se află el după ce am ales? Unde e mărul? Că noi trebuie să ajungem la mărul acesta. Și care e primul pas? Acestea sunt întrebările care noi trebuie să le învârtim de fiecare dată. Cum ajungem noi cu personajul nostru la măr? Și unde se află acel personaj în momentul respectiv, după ce am ales să meargă o căsuță? În dreapta, în stânga, în jos sau sus? Bun. Ce mai este important de reținut? Greșeala e normală. Deci, când o să lucrăm, nu e nicio problemă că greșim. De fapt, ca să cunoaștem sfârșitul greșelii, trebuie să greșim. Deci asta este esențial. Ce este greșit, să nu încercăm. Asta este chestia. Deci când o să facem cu calculatorul, important e să încercăm și noi. Bun, acum să vedem cum se fac exercițiile astea de mai jos. Deci noi trebuie cu personajul nostru să ajungem acolo. Primul lucru este cel mai simplu, îl avem sus, da? Ca să ajungem cu el aici, avem cele 4 săgeți prin care personajul poate să meargă și noi alegem sus. Da? El poate să meargă sus și am ajuns la mări. Deci am ajuns la pătrățelul nostru, la căsuța noastră. Deci aici e foarte simplu pentru că aveam decât o singur pătrățel de mers. Bun, hai să vedem mai jos. Ei bine, aici e un pic mai dificil. Da? Ca să ajungem la măr, putem prima dată să mergem aici, da? La stânga, după aia mergem sus. Da? Și am ajuns la măr. Puteam și altfel să facem? Da, puteam să mergem mai întâi sus și după aia la stânga. Ceea ce arată că avem mai multe metode pentru a rezolva o problemă. Și asta se întâmplă și în jocurile noastre, când o să lucrăm pe calculator. La fel și aici. Cum facem aici? Mergem stânga, am ajuns aici, da? Deci am ajuns cu personajul aici. După care mergem iară și am ajuns aici, în partea stângă. Și pe aia mergem sus. Și am ajuns la mărul nostru. Da? Avem 3 poziții de mers. 1, 2, 3. Da? Cred că s-a înțeles ideea ce trebuie să facem noi aici. La fel, aici mergem la stânga, și am ajuns aici, pe aia mai mergem încă o dată și am ajuns aici, pe care mai mergem încă o dată și am ajuns aici și după care sus. Și am ajuns la mări. Da? Asta trebuie să facem noi inițial. Acum, aici vedem că harta devine din ce în ce mai mare, dar și ne alegem la fel. Putem să mergem așa, deci ideea e să ne gândim la o metodă și să ajungem unde vrem noi. Bun, la fel, am ajuns pe aia sus, la stânga, pe aia mai facem iară la stânga, mai facem iară la stânga, pe aia ajungem sus. Da? Așa se face. Aici, chiar dacă harta e mai mare, suntem aproape de măr. Avem aici, mergem la stânga, am ajuns, după care mergem la mărul nostru. Da? Deci, astea sunt lucrurile pe care... Ei bine, aici avem două mere, deci acum trebuie să trecem prin ambele mere. Trebuie să ne alegem și mergem. Așa, și am ajuns aici, așa, am ajuns aici și ajungem la primul măr. Da? Am făcut de 3 ori stânga și am ajuns la primul măr.
După care mergem în sus. Suntem după aia făcut iar un pas și ultimul pas și am ajuns la mărul nostru. Da? Și mai avem aici ultimul lucru de făcut. Suntem aici, merg mai întâi sus, după care la stânga, după care la stânga am luat primul măr, merg jos, suntem aici, după care mergem, luăm al doilea măr, care mergem sus și luăm și al treilea măr. Da? S-a înțeles, cred că despre ce este vorba în jocurile noastre. Asta o face și cu calculatorul, numai că prin blocuri. Dar mai întâi trebuie să ne familiarizăm cu el și să vedem la lecția următoare despre ce este vorba. Vă mulțumesc!